Salutare tuturor! O să vii mai aproape. Astăzi, în cadrul unui eveniment inedit, lansăm un proiect care probabil o să stârnească multe zâmbete în rândul multora, însă încercăm să rezolvăm o problemă de mediu, o problemă care nu o conștientizăm de cele mai multe ori, cei mai mulți dintre noi, și încercăm să transformăm un deșeu într-o resursă cu o valoare economică importantă. Ne propunem să conștientizăm în rândul populației necesitatea colectării corecte a uleiului alimentar folosit în gospodăriile noastre. În fiecare an, statistic, fiecare dintre noi, în gospodăria noastră, fiecare persoană, deci pe cap de locuitor, aruncăm în toaletă sau în cuvetă aproximativ 4 litri de ulei. Exact. Ar fi bine să ne gândim că acest ulei este extrem de poluant, este o sursă de poluare extremă pentru sol, pentru ape și, în schimb, ar putea să devină o resursă valoroasă, ținând cont că din 10 litri de ulei alimentar uzat se pot obține aproximativ 9 litri de biodiesel. Ce înseamnă 9 litri de biodiesel? Cu o mașină cu o cilindree de 1300-1400 de centimetri cub se pot face aproximativ 200 de kilometri. Noi vă invităm să colectați aceste uleiuri pe care le utilizați în gospodărie. Atât timp cât vom utiliza aceste uleiuri, va persista această problemă destul de serioasă. După ce ați colectat uleiul într-o sticlă de plastic curată, l-ați sigilat cu dop, puteți să-l aduceți și să-l lăsați în orice moment la punctul de colectare de la Ovidus. E important să-l lăsați aici, în forma în care v-am prezentat. E simplu, lăsați pur și simplu în acest recipient. Noi vă îndemnăm să reflectați asupra acestor probleme și să înțelegeți că în felul ăsta putem să contribuim la prezervarea mediului înconjurător. Mai e de subliniat încă o chestiune importantă. E un proiect inovativ, o să stârnească multe zâmbete, dar trebuie să ținem cont de seriozitatea acestui proiect și mai trebuie să ținem cont de faptul că suntem printre primele orașe din țară care lansează un asemenea proiect. Este un proiect privat, încercăm să obținem susținerea autorităților și sperăm să o obținem. Vă invităm să procedați în consecință.